O zi din viața lui Rainbow. Dacă nu mă... Da. Plictiseală mare, plictiseală... Mi-a venit o idee. Luna! Luna, luna, luna! Ce vrei? Ia drum. Da, vreau să spun pe aia cu fata. Auzi, fată, fii o proastă, dar nici chiar așa. Hai, pa! Da, nu mi se mai pare amuzant, dar în fine. Mi se mai pare puțin. Ce, de ce te-ai râs așa? Că nu a fost amuzant. Nu știu ce ți se pare ție amuzant mie. Vă spun eu ceva. Eu sunt o fetiță magică. Niciodată să nu te pui cu mine. Pentru că dacă te pui cu mine, da, n-ai să mai vezi așa ceva. Odată te pui cu mine și ai dispărut așa. Așa, ha! Nu ascultați, așa e mereu stresantă. Păi da, pe mine nu mă bagă nimeni în seamă. Adică ce asta? Aș vrea să fie Pinky aici ca să-ți facă o glumă foarte, foarte, foarte amuzantă, dar din păcate s-a dus cu toale la magazin. Păcat că nu e și sora mea aici. Da, ce? Mă plâng că nu e sora mea aici. Bine, chiar sora mea, pentru că eu sunt Nightmare și... Dar totul în stânci care m-am transformat... În fine. Așa. Mulțumesc pentru comentariu, dar nu-ți face griji. Am o dublură la ăsta. Pe ăsta l-am făcut eu ca să fim ca băiat și pe celălalt o folosesc ca fată. Mulțumesc pentru comentariu totuși. Pa!